Nu știu, parcă zici că a fost dat cu vaselină înainte și după aia preserat cu praf așa. Pur și simplu, dacă n-am șters praful în ultimele zile, de-am înnebunit. Numai ce am șters ieri așa un pic bord. Vreau să vă zic că am rezolvat problema cu luminile de la semiremorcă, adică stopurile pe frână. Cum le-am rezolvat? Și bine v-am regăsit la un minunat vlog. Haideți să facem o leacă de curat în cabină, așa de dimineață. Am aproximativ vreo 15-20 de minute până vin băieții de aici de la lucrarea asta să ne încarce. Și bineînțeles, bă, să depune un praf în camionul ăsta, să mă bată mama, nu știu, frate, să vede de parcă zici că a fost dat cu vaselină înainte. Și după aia preserat cu praf așa. Pur și simplu, dacă n-am șters praful în ultimele zile, de-am înnebunit. Numai ce am șters ieri așa un pic bord. Și astăzi vreau să șterg un pic mai mult, să fac un pic de curat dacă tot am timp. Și am zis că hai tabri să îi dau cu curățenie. Până vin băieții, până un alta, am un pic de timp să fac curăție. Și știu că mi-a mai zis cineva, bă, dar faci și tu un clip acolo atunci când faci curat și hau-hau și bau-bau. Dar nu vă face fratele vostru. Și am niște, din asta, cum îi zice, niște silicon din asta de pe la garaj. Astea le-am luat că tot mai cumpără șeful. Am și niște cârpe din astea noi, dar o să le folosesc pe astea. Pentru că nu are rost să folosesc altceva. În schimb, mi-am luat o rolă din asta de hârtie, că nu mai am la garaj altceva decât hârtia asta. Și n-am mai găsit hârtie de aia de bucătărie, pe care eu o foloseam în mod normal. Până una alta, până vin băieții, că oricum astea le pun imediat înapoi, nu durează o veșnicie. Și oricum bănuiesc că o să încarce, sunt două camioane aici la încărcat, pe care eu o să le încarce întâi și mai apoi o să intru eu. Deci, în paranteză, ar fi vreo jumătate de oră în care eu am timp să fac curat, să șterg geamurile. Astăzi îmi ia cânta. Autoleacă, cât a praf s-a pus aici? 8. Și am șters-o, mă, în cavaș. Am șters-o doar. Așa că ia să vedeți, uite și aici cât s-a pus și am șters ieri. Uitați. Și ieri am șters. Bine că nici nu a... Și dacă vă uitați, uite și pe parbriz aici jos. Da. Cât a praf. Și aici. Și e camionul nou. Și am mai șters praf, știi? Nu știu dacă se vede. Aici ar trebui să se vadă. Aude.
terminat și cu curățenie. Nu știu dacă ați văzut ce am primit mai în față. Ajez scaunul pentru haide așa. Aici am o pere pe care vreau să o pensulă, care vreau să o spăl un pic, am folosit-o eu la o chestie și acum e murdară. Am făcut cârpa asta neagră. Ce era aia neagră? E și mai neagră. Astea trebuie să le dau la spălat la garaj. O să le pun acolo. Lasă pe hârtie, o să vin aici până să mai micșorează un pic, să o pot băga acolo sus. Și o să spăl pielea asta cu, am din asta de WC-ul. De un dezinfectant pentru WC-ul. Între timp a venit și asta cu Scania, să-și o mute de aici, să intrăm la încărcare. Hai, da bre, cu Scania și cu Sania. Vasile, hai că te miști bine și cu spatele. Nu? Hala! Acum, dacă tot am terminat cu sala, a fost frumos la sala, acolo mai am 5 minute, în aia roșie. Azi am băgat piscina. E a patra zi de fast intermitent din ăla puternic. Și mă simt al dracu de bine, să fiu sincer, mă simt mult mai bine, mult mai plin de energie. Și încep să gândesc din ce în ce mai bine. Comparație cu atunci când mâncam și mâncam. În schimb, vreau să vă zic că am rezolvat problema cu luminile de la semiremorc, adică stopurile pe frână. Cum le-am rezolvat? Doar eu știu pot. Doar eu le-am rezolvat. Că la reprezentanță, după cum prea bine știți, din celălalt vlog, a durut în pula, știi? Bine, cu toate că le-am dat rezolvare, le-am zis exact ce e de făcut, au zis că nu, că nu e adevărat, că hai să vedem, că hau-hau, că bau-bau. Și acum vreau să vă arăt cum am rezolvat problema, dar nu este definitiv și o să vă arăt imediat cu ce se mănâncă treaba asta. Am luat semnal din spate, de la tripla din spate, pentru că asta a fost cea mai apropiată treabă pe care am putut să o fac. Să iau semnal de aici, am tras un cablu frumos, pam pam, pe aici și pe aici. M-am dus frumos în față și l-am conectat direct la cablul acolo. Și m-am tras frumos pe aici. Dacă vedeți, ăsta intră pe aici, dar l-am deconectat de aici. Da? Asta vine de la camion, asta este mănuchiul de lumini de la camion. Și l-am deconectat ca să nu-mi facă scurt. Acum! Stopurile pe frână funcționează. Astăzi este a patra zi de când funcționează fără nicio problemă. Am deconectat de acolo firul ăla ca să nu se întoarcă curent către camion, să mai facă vreo buleală pe aici pinăuntru. În schimb, vreau să fac o chestie, probabil sâmbătă, să văd un pic cum o să stau și cu timpul, să văd și cum o orientez, că l-am și pe ăla micul cu mine. Și vreau să caut firul, pentru că îmi trebuie mai mult timp, să caut firul la care vine de acolo, de la tripla aia de pe spate, să-l caut undeva aici aproape, lângă de cabină, aproape de cabină. Să fie firul ăla mai scurt și să mă leg de acolo, direct de pe firul ăla și să-l trag. Asta până la o eventuală rezolvare cu reprezentanța, că na, știți cum este la ăștia programare, stai să vedem, nu știu dacă au rezolvat problema, nu știu dacă au găsit-o. În fine, nu prea mă interesează. Important e că acum mie merg stopurile pe frână. Nu mă interesează de altceva, că este de datoria mea să îmi funcționeze toate luminile. Și dacă nu funcționează, să stau pe dreapta. Dar am vorbit cu patronul, el știe de treaba asta și a zis că este ok așa până la un eventual răspuns de la reprezentanță, până când o să ne zică ei care și cum e treaba. Până una alta, cam asta este treaba cu luminile, nu vreau să vă mai puiez capul cu prea multe. Rezolvarea v-am mai zis și de rândul trecut că trebuie făcută din soft. Ăștia de la reprezentanță, cum îți bătuți în cap, vă dați seama că nu prea vor ei să rezolve treburile cam în stilul ăsta. În fine, ei vor să pape mai mulți bani într-o concluzie.
Așa că eu știam că ăștia din service sunt vai steaua lor, că na, așa funcționează cam în fiecare service, nu interesează pe ei prea multe, interesează să te decojească pe tine de cât mai mulți bani ca să le fie lor bine. Bă, toată lumea trebuie să mănânce o pâine, dar nu poți să lași chestiile astea chiar așa, știi? Deci are o săptămână și ceva de când am scos camionul din service și ei încă n-au revenit cu un telefon, știind că problema asta este relativ destul de gravă. Da, știți cum e, dacă nu plânge mama, mai bine să plângă mama sa. Cam așa e cam de fiecare dată în, în lumea asta. Așa că, ca atare, tante, să mă bată mama ce bună ești. Nici nu mă miră Land Cruiser-ul pe care l-ai. Trebuie să-i dau drumul la treabă, 44 de minute. Mai am un minut și e cam gata și pauza. Așa frumos. Curățele este făcut în cabină. Mă cam bate soarele, uite de aia mă uit așa urât la voi. Bă, mă simt extraordinar azi. Extraordinar. Am așa... Aș sta un pic întins la soare. Pe o din asta de, cu iarbă verde. Înțelegeți voi? Pe o bucată de pământ cu iarbă verde. Cu iarbă verde din aia proaspăt ieșită din pământ. Care miroase... Doamne. Tu l-ai, domne, că tare bine e vara. Stâlpul, fată, stâlpul. Era să cojească stâlpul ăla. Ăla de acolo, cât pe ce să dea în el. Asta este treaba. Hai să mergem să încărcăm. S-a făcut și 45 de minute.